Moldovean la moldovean trage, chiar și la capitală. Ieri, soții Istegaru au primit o vizită surpriză de la un vecin din Vaslui. Domnul Ionel este cel mai mare fan al lor și a bătut drumul din Moldova la București, doar ca să însenineze pe Vulpița și pe Viorel cu muzica lui și să le dea câteva sfaturi de la un om trecut deja prin viață. Hai, Veronica, afară! Hai. Ești speriată? Da cine? Păi nu știu. Cine, domnul ăla? De când e serialul, de atunci te urmăresc. Da, foarte bine. Hai, Veronica. Bună ziua, Veronica. Domnul a venit special pentru tine. Hai, vine să vorbești cu el. De la televizor vă cunosc. Lângă Suntem el aici. din același județ. Și eu vreau să vă cânt ție o melodie, numai o strofă, și lui Veronica o melodie. Dar melodia să o înveți toate, pentru că are 4 strofe și Veronica să înveți toate. Și să potrivești ca o mănușă. Ia să vedem, ia să vedem. Da, uite, am vioara acolo, într-o plasă. Să o dau să vadă și doamna. Deci nu am cutii la ea pentru că am luat-o din târgul de mașini de la Bacău și am luat-o fără arcuș. I-am dat 30 de lei. Am plecat aseară la ora 7 de la Vaslui. După ce că noi avem animale, după ce am mulți bacili, la ora 7 am lăsat laptele să-l pun soția pentru abonați și m-am dus la gară. La gară nu era tren. Și am ieșit la ocazie. Tot acest efort ca să-i vedeți pe ei, nu? Ca să-i văd, să le cânt melodia, dar nu numai asta, vioara trebuie un pic acordată. Păi hai, acordată, faceți fiecare. Asta e a lui Veronica și după aceea s-o cânt și pe a ta și trebuie să înveți să o cânt și Veronica pe aici, tu pe a ta. Gata, le învățăm. Asta e melodia lui Veronica, da? O, super! Moceniță cu 3 flori. Da. Dar zice și de învăț. Vioara nu e acordată și eu am cântat pe sârme acum. Am înțeles, dar haideți ceva mai să facă un vas aici. Să danseze ei amândoi. Da. Mai energic. Mai repede, mai repede. Nu merge, nu. Hai, iau. Lasă că cântă frumos! Veronica, frumos. Mai schimba ta, mai tare. Vezi, el vrea populară. Păi da, Acum, Viorel, Așa, care-i cererea cântarea lui ta? Viorel. Cântarea lui Viorel, Viorel, ce-ți dorești? Cântarea lui Viorel asta. dar populară să o ia pe doamna. Da, altă viață. Să termină și eu cât trăiesc, tot am să iubesc. Păi dar nu se vede. Să o iubești pe Veronica, Veronica să te iubească pe tine până la adânci bătrânețe. Veronica, cum ți-a plăcut când ai fugit după el atunci, așa să-ți placă și acum. Te rog frumos să le iei în braț acum, ia-l în braț. Și când o să fie babă, Viorel, să-ți fie dragă, nu te uiți după nici altă femeie. După altele. Viorel, ascultă aici, dacă tu te-ai pus să faci o fântână, Da. să fii 1 metru aici, 1 metru aici, 1 metru aici, mai dai de apă vreodată? Păi nu mai dai, dar la gagici e mai important. Așa e și cu femeile. Te duci la aia și femeile o să se îmbolnăvească. Am vrut să-i spun lui Veronica care este culmea politeții. Politeția are și ea o culme. Știi, Veronica, care? Să cedezi scaunul soacrei. Scaunul electric. Vă mulțumesc mult, apreciez. Vă mulțumesc. Viorel, o să mai învățăm. Mulțumim că ați venit aici. Da. Înainte să plece, domnul Ionel i-a dat lui Viorel o primă lecție de cântat la vioară. Ține Cântă la barba vioară? aici, capul sus, capul sus. Da, domnule Olean. Așa, da, ține-o dreapta, așa. Ține Da, așa, bun. așa. Și de aici a prins, așa Viorel. Și dă ușurel, așa, ușurel. Da. Apasă. Iese, el lui trebuie vegetație. Vă mai așteptăm.